Salutare, prieteni! Salut! Suntem lângă Topolăveni. Aici se dă ora exactă pe marginea România. Este un traseu care are o competiție Summer Tour, care s-a făcut deja. Iar noi încercăm să mergem pe urmele acesteia. Haideți alături de noi să explorăm. Avem de urcat serios până vom ajunge la platou. Căldura este infernală. Deci că este august. 11%. Man. Noroc că sunt cu alea electrice. L-am urcat și cu bicicletă normală. Cu un MTB, o transmisie 2,8 €. Am ajuns sus, dar s-a consumat ceva energie până acolo. Mama, deja cred că trebuie să-i dau cu turbo. Deja. O să schimbăm și vitezele. Am plecat pe traseu. Suntem la Priboieni, mai exact, unde am copilărit eu. Și încercăm să facem și noi traseul Summer Tour. Nu ne-am băgat la competiție, că noi suntem mai singuratici așa. Ne place să mergem în liniște, să filmăm, să facem pauză de picnic. Și ne-am ales noi o zi însorită, după câteva ploi. Sperăm să nu fie foarte ud prin pădure, deși cred că o să avem porțiuni cu pământ foarte moale. Eu sunt în urma lui Cătălin, ca de obicei. Mă țin după el. Eu sunt mai precaut așa și merg mai încet. Dar abia aștept să ajungem în pădure. Ce răcoare vine din pădure. Traseul ăsta cred că o să fie cam 60% pădure, 30% câmp deal și restul șosea. Avem un câine. Să sperăm că n-are idei. Ce faci, câine? Are dă de somn. Eu nu știu cum am reușit cu bicicletele normale să urcăm. Cu normale? Da. Așa e că i-am dat, dar cu pauze parcă. Cu pauză. Păi la 11% înclinație ce vrei. Adevărat. Trebuia un road bike 2x12 și rup. Mergea? Oh, ce bine. Hai că ăsta a fost. Apoi tragem o dreaptă. Da. A plouat zilele astea pe aici. Am tot vânat ziua în care să mergem. E problema din ce în ce mai mare ploaia asta. Anul ăsta am simțit cel mai din plin.
Se văd marcajele de la Summer Tour. Așa că le urmăm. Și după un urcuș în forță care ne-a făcut să ne căutăm răsuflarea, am reușit să ne refugiem la răcoarea minunată a pădurii. Ce plăcut e prin pădure. Și deși am pus bike map aici pe telefon, e traseul marcat, a rămas de la concurs de acum o lună aproximativ și e foarte ușor de urmat. E super pe aici, răcoare și frumos. Deși am copilărit în zonă pe aici, n-am explorat foarte tare pădurile, mai mergem cu tata, dar pe aici chiar n-am fost. Și soare. Așa suntem bine. Bine, și Roxana, Cătălin se uită după mine mereu. Asta e dezavantajul ăsta în față, dar sunt mai bine așa, fie în față și în spate. E puțin ud pe anumite porțiuni, dar nu foarte. Adică Cătălin a alunecat o singură dată. Un pic pe aici, unde nu bate soarele. Noi am intrat pe traseu în zona Pliboiență-Moila și acum ne îndreptăm spre Topoloveni și înapoi. Nu stau să fie traseul. Deci să fim atenți să nu ratăm semnele, că adineori am până noi vreo 10 minute. Am ieșit de pe traseu. Doar că ne-am întâlnit cu cineva care cred că a donat ciuperci și ne ajută să revenim pe traseu. Nice trail, super nice trail. Mare problemă cu țățarii.
Dacă te oprești pe loc, te mănâncă de viu. Cel puțin pe mine. Probabil și de la tricou, de la nuanță. Dar cred că au ei o afinitate pentru mine. Eu nu. Eu fac o alergie destul de urâtă la înțepături în ultimii ani. Mi se umflă destul de puternic. Se extinde așa ca o invitație ceva. Ce am uitat să zic? Cred că ai lucrat și eu. Că am schimbat la timp. Practic suntem în zona subcarpaților, unde încep dealurile. Sunt primele dealuri până în munți. În zona asta, Topoloveni, Priboieni, Bogați. Sunt dealuri și voi extraordinar de frumoase. Pierduți într-un ocean de verde, așa cum ne place, am admirat vederile de sus. Sper că v-au plăcut imaginile de sus. O să mai luăm. Da, să mai dăm de zone. Despre Topoloveni încolo e frumos. O să se vadă foarte frumos. Wow, ce șleuri sunt aici! Wow! Ia uitați-vă aici! Ați văzut ce frumos se vede Topoloveni. Merge spre el. Și la un moment dat o să coborâm prin oraș și ne întoarcem
pe drum. Au! Au ceva! Înțepătoare! Are câteva porțiuni mai tehnice tot seama. Dar e tare plăcut. Wow, ce mișto! Wow, pe tare! Nimic nu avea să ne pregătească pentru ce urma să vină. What? What? Da, e căzut recent. Oh, snap. Hai că vedem cum dăm bicicletele peste. A? Dacă nu era ăsta, poate fi. Da. Maica mea ce odia. Nu știu. Hai să câte una. Da. Stai așa. Ține aici, ține pe frână. Ține. Man, cum e asta? Cum e asta? Trebuie să mă fac cartea și asta. Da. Pe frână. Așa. Ok, prima. Hai că o dau aici. Mamă! Ce ne așteaptă? Super! Testăm și noi, da, modul oc. Mama, alunec cu ăștia într-un mare fel. Era frumoasă coborârea aici. Da. Urcarea și uda și nu știu ce să zic. Are destul de abruptă, oameni buni. Poate și urcarea dacă era uscat și Da, era... cu siguranță. Asta. Ia asta. Nu, trebuie să iau un magnet. Hai să o lăsăm aici și după aia. Da. Hai că ne mănâncă țânțari. Tu poți să o sari peste ăsta micu? A? Ca să plec eu cu a mea? Da. Cred că tu poți să sari. Problema e că e cam alunec. Te aștept. Hai că te aștept. Hai că merge pe oc. Da. Păi dacă nu mergea, nu știu, dacă reușeam să urc și pe nămolul ăsta.
Cred că ar fi bine să stai mai pe marginea asta, totuși, că parcă se alunecă mai puțin decât să te duci pe centru până male. La ce alunecos e? Aventurii la Topoloveni. Hai să mergem după Roxana. Așteaptă-mă. Cu siguranță a fost cea mai brutală sesiune de push bike, în care dacă nu aveam modul walk să ne mai ajute să împingem bicicletele pe o suprafață extrem de alunecoasă, nu cred că reușeam să o dovedim. Țânțarii au profitat de fiecare secundă la urcarea bicicletelor. Scurs și de o mare bucată de energie lăsată la țânțari sau nămol, pe care nu o plănuisem, dar împăcați pentru că sunt cele două leitmotive pentru aventurile noastre, am continuat voioși traseul. Iar după o altă sesiune foarte frumoasă și pitorească de pădure, am reușit să descoperim o bucată inundată de apă, unde a trebuit să descălecăm și să împingem bicicletele, iar cineva a reușit chiar să testeze adâncimea ei cu piciorul. Man. Aoleu. Cam urâtă porțiunea.
Da, pe aici a fost umbră și nu prea s-a uscat și nu cred că o să se usuce prea curând. Mamă, cât ai... Oh, leu, o rezărie. Poate nu mai ține mult. Opa, man. S-a dus vârful. De asta vânam zilele alea mai însorite, că ne gândeam că prin pădure sigur sunt porțiuni cum e și asta, care nu se usucă. Și dacă plouă azi, trebuie să te duci peste 4 zile. Dacă ai noroc. Nu prea am avut noroc de zile consecutive cu soare în zona asta. Ploaie, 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 ploaie. Hai că parcă s-a cam terminat. Oricum, nu e ca și cum ne propunem să ne întoarcem curați la mașină. Niciodată nu știi ce poți întâlni pe traseu. Important este să nu renunți. Puține haine murdare se curăță. Mai puțin șosetele gri ale lui Cătălin. Alea nu se mai fac alte niciodată. Tehnică porțiunea și destul de lungă. Un traseu fantastic, alternează și tipurile de trail, de suprafață, peisaje, pădure. Te solicită, dar este minunat.
Aproape relaxați, văzând că dăm de urme de civilizație, traseul ne-a oferit o ultimă mare surpriză. Cum e pe aici? Wow! Oh, snap! Mamă, ce țânțărime? Mă omoară! Mă omoară! Acum profită la maxim! Bă, mă omoară! Efectiv mă omoară! Parcă e totuși mai bine de urcat. Nu, decât de coborât. Până molul ăsta nu cred că reușeam să cobor întreg. Efectiv nu mă lasă țânțarii să urc. Îmi intră în toate alea. Doamne Dumnezeu, m-au ciurit. Asta ar fi ultimul urcuș. Ne-a rupt în două urcușul ăsta. De coborât, cred că era cam imposibil, sincer, pe numărul ăsta. Da, ce să faci? Nu ai ce să faci. Nomolul ca nomolul, dar țânțarii la un moment dat devin extrem de insuportabili. După ce am sperat a fi ultima donație majoră, am continuat traseul. Bine, Roxana! Am început să vedem de sus Topoloveni și ne-am dat seama că suntem foarte aproape de a încheia secțiunea de dealuri și păduri, ceea ce ne-a liniștit.
e doar o sară. Bun! Și ne pregătim să intrăm în Topoloveni. Ați văzut coborul de sus, dar și Pitești, ce frumos se vedea. Iar noi o să facem dreapta și o să luăm în vale spre Privoi, în Sămăina, de unde am plecat. Din păcate, partea pitorească se va termina. Nu mai avem pădure, nu mai avem dealuri. Ce priveliști minunate! Am fost surprins să vedem Piteștiul, care părea extrem de aproape din poziția pe care o aveam, alături de Topoloveni pe care l-am văzut pentru prima oară în acest fel. Am avut o panică totală ieșind din Nămoale, mai ales după sesiunea aia de pushbike oribilă. Se auzeau niște zgomote pe la selector. Am încercat să mă uit, nu părea să fie nimic. Până nu am dat cu apă, nu s-a rezolvat problema. Frumoasă coborâre. Am părăsit din nou drumul. Suntem pe Coclauri. Da, nu mai avem foarte mult. O să ieșim în Topoloveni. Poftim! S-a picat. Da, e cam în mărișoară, o să mergem pe jos. E cam mărișoară, hai pe jos.
Ne-a luat apă la galoși? Ne-a răcorit. A plouat, că dacă nu ploua era mai mică. Da. Gata, calm. Nici nu ne mâncau de vii, dacă ne prindeau. Uite-l și pe ăla ce spumegă. De aici parcă se dă startul la Summer Tour. Dă-te în fața mea. Întorși în civilizație, am traversat repede orașul pentru a găsi un drum paralel cu cel principal, mai plăcut nou. Partea proastă că așa vor fi kilometri până la mașină. În plin soare. Ce stă căluțul acum? Drumul înapoi prin soarele care începuse să ardă a stors ultimele resurse de energie din noi și probabil și cantitatea de sânge lipsă s-a făcut simțită.
Am reușit până la urmă să ajungem. A fost o tură destul de intensă, dar spectaculoasă. Mie mi-a plăcut pentru că a fost un traseu ce a cuprins porțiuni de pădure, drum pietruit, dar și asfalt. Și ne bucurăm dacă ați rămas cu noi până la final să descoperiți aventura noastră. Vă mulțumim! Dați un like și un subscribe dacă v-a plăcut și să nu ratați următoarele aventuri. Până data viitoare! Salut!